Plimbare lejeră către iezerul Șurianului. O vreme foarte frumoasă la munte. Au un pic de nori, un pic de ploaie, un pic de soare. Temperatură cam 16-17 grade. Super frumoasă. Deja bine cunoscută zona iezerului. Aici e partea cea mlăștinoasă. Aici e zona cu jnepeniș. Și iată-i pe Cristina și pe Radu. Din fericire, acum avem vedere totală și spre Șureanu. O să încerc și niște imagini zoomuite mai târziu. Auzi, nu poți să-mi faci rost de un pieptănă de afină. Nu cunoști pe cineva, plătesc gras. Serios, dar știi de câtă vreme caut unul? Ai văzut că e plin aici de afină. Aici nici pădurarii, nimeni n-are de vânzare. Mi-au mai împrumutat. Nu sunt, mă, nu sunt în magazine. Sunt anumiți meseriași care fac pentru țiganii care culeg. Păi nu știe. El, da, o să-i fac schema și o să-mi facă. Mi-au promis că îmi face unul gratis. Dar nu știe, trebuie să-i aduc un model. Sunt aici pești, așa-i? Păstrăvi. Ah, și mor, așa-i? Nu pot respira, că aici e complet acoperit de gheață. Asta are 7 metri adâncime, cea mai mare. Aha. N-am știut că e 7 metri adâncimea maximă. Splendid. La mor e mai dificil să supraviețuiască. Am înțeles. Că îngheață tot. Dacă ar avea măcar o poșghiță de respirație, poate ar supraviețui. Îngheață tot și e foarte scăzută Da, temperatura. aici cred că și minus 30 fluierând. Și minus 35. Nu știu dacă se ajunge. Dar minus 25 garantat. Da, minus 25 o pui. Da. Câte nopți am Uite comorat ce acolo fain de se masă. vede Șureanu. Niciodată n-am avut așa imagine clară. Când am fost pe aici, totdeauna era un pic de ceață, abia mai ghiceam. Hai să încerc și un pic de zoom.